Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Dai bice cu a doua, nu te opri, dai! Și totuși, cum am ajuns în situația asta? Aici cred că o să dormim acum. Când am intrat prima oară în Senegal, dacă vă amintiți, ploua. Când intrăm din nou în Senegal, Plouă. n-am fi intrat, dar Gambia e ca o mică enclavă în interiorul Senegalului, are și Senegal de jur împrejur și Oceanul Atlantic, nu poți trece în altă țară. Un picuț în Senegal și după aceea mergem către Guinea. Măi, regula se respectă. Cu cât e mai mică vama, cu atât treci mai repede. La vama din Gambia... Bine, asta dacă nu stai la masă cu ei și așa mai departe. Ne-am invitat la masă. Cine unde să mâncăm acolo? Orezul ăsta lor cu ceva carne, era ceva orez iute cu gust de carne, foarte tare. Da. Și fiindcă ploua aici, ce aveți în mașină? N-aveți droguri? N-avem droguri, le-am vândut pe toate. Haide, dați drumul. Mi-au mai rămas niște dalasi, niște bani gambieni. Destul de mulți. Trebuie să scăpăm de ei. Sunt 30 de euro. Ia în Senegal, mâncăm. Mâncarea de ele. Macaroane băgate la frigider peste noapte. Unii dintre noi, alții dintre noi. Și ciocolată. S-au întâmplat foarte multe chestii. Unul la mână plouă afară, foarte tare, iar când trecem vama plouă. Doi la mână, azi am reușit să traversăm 3 țări. De fapt, n-am traversat. Gambia, Senegal și acum intrăm în Guinea. De ieșire din Senegal, e cu 10 km înainte de ce țara te pe hartă. Ca și o scurtă paranteză, prietenii mei știu, pentru că eu când îi duc să viziteze, noi vizităm 3 capitale într-o zi, da? Foarte repede, ștampilă, la revedere, ne-au verificat pe ploaie, ne-au deschis în spate tot, au vrut să vadă, nu? Ei, și acum avem 20 de km până la punctul de intrare în Guinea, suntem în teritoriul nimănui, aia cred că închid la 6, 552 și aici era un schimbător de ăsta de bani și acum am primit, ia că ăștia sunt franci de Guinea, pentru că ăștia au alți bani, francul de Guinea. Guinea a scris, mai avem 31 de kilometri. 31 de kilometri până la vama. Da, între țări. Deci toți ăștia sunt 50 de euro. Era prea frumos să fie adevărat. Vama s-a închis la ora 6 și vama propusise un kilometru mai încolo și de acolo ne-au întors, într-un sat, în mijlocul unui sat. Au zis că bla bla bla, că veniți dimineața. Ne punem aici să ne odihnim, că oricum e mai sigur decât să trecem, să nu știm unde să stăm sau să dăm... Hai. Trebuie să vedem ce mai e prin rulotă. Aici s-a uscat după ploaia de zilele trecute, deci era închis și a plouat pe drum și s-a udat. Încă e încă un pic de aici. Problema e că e ud aici și a picorat și pe pat. Și aici chiar picură. Nu știu de ce e ud aici sus. Probabil că aici e panoul solar. Probabil că se adună apă sub panoul solar cumva sau nu știu. Și trece. Trebuie să mă uit pe acoperiș. A, uite aici. Unde-i prins panoul solar, cred că pe aici a intrat apa, pe țeava asta. Și aici ud. Da, pe șurubul acela. Poftă bună!
Tu ce mai bun decât o conservă de ton când ți-e foame? Ce, să fie mâncată pe capota mașinii? Exact. În vamă nu trebuie să ne îngași și gâinea. Super. Gâinea Conakry. Dar știi că avem măsuță, avem scaune de camping. Am deschis deja patul. Chiar aveam măsură de camping. E fain să facem aici o tabără în vamă, jucăm o șeplică cu ăștia. Dar mi-e interesant așa pe capotă, nu? Bun. O să o spiri-piri? Și în Europa îmi faci figuri, nu? Cine e eu? Niciodată. Uite că aici poți să mănânci și fără televizor. Uite, doamne, asta simpatică. Deci totuși ai priveliște. O motocicletă, doi vameși. Și înțelegi ce spun? Tu? Ele. Nu, că vorbesc în nu știu dialect pe aici. Francezii ăștia au făcut ei poate multe lucruri rele în Africa, dar un lucru bun au lăsat. Sau două. Baghetele și nu știu că mă românește pancakes, bătitele. Vama asta e de toate, de la țânțari cu malarie până la femei de servici medici spuse care dansează dincolo de mașină. Și să vi le filmez imediat. Așa suntem baricadați aici, ca să nu intre țânțarii. Ușa închisă. Dar oriunde am fi, ne spălăm pe dinți înainte să ne culcăm, nu? Hai că am găsit un loc perfect ca să venim cu vlogul cât mai repede. Suntem în urmă cu vlogurile. A fost un singur țânțar incredibil și l-am prins. Sperăm să nu intre alții. Din ventilatorul ăsta, nu știu dacă intră. Ne asfixiem noi de cu câte chestii am dat pe aici, am dat pe ei săraci, îți dai seama. Abia mai respir aici. Cel mai important, săculețul cu lavandă. Cu strategic. Am pus și la ușă o grămadă și la geamuri și pe acolo prin capete. Plin de lavandă, plin. Avem aici un priză din ala de țânțari. Aici am pus lavandă. Avem și acolo lavandă, ne-am dat cu autan, cu din asta, cu DET. Cu ne-am impregnat uleiuri. hainele, cu uleiuri, tot. Fai ce pute. Eu sincer nu știu cum rezistăm în haosul ăsta. Deci e un jeg aici și o debandadă, că eu mă mir că nu mă apucă depresiile. Deci acasă dacă o leacă își aruncă Adi hainele pe unde nu trebuie, nu te uita la mine. Mă enervez. Aici nu știu cum de n-am nicio treabă. Ce te schimbă Africa asta, nu? Ce instrucțiuni citești? Se folosește toaleta. Că încă n-am mai folosit toaleta ecologică. Ăștia în vamă aici au zis că putem folosi toaleta lor, dar a mers, era un nene, s-a trezit, ne-a dus în celula femeilor, creepy rău. Am fost la baie la închisoare. O să umplu toaleta cu apă de la duș. Bună dimineața, tot de aici din vamă. A fost foarte bine că nu a fost prea cald și am putut să dormim. Bonjour! Cum ai dormit? Am dormit bine, tu? Foarte bine, stai că trebuie să mă duc să mă Verifică, te rog. Și în timp ce se servește micul dejun aici în habitaclu, Eamon Tyler, foarte bun. Am reușit să intrăm în Guinea, ceea ce e foarte bine, pentru că aveam emoții, aveam viza făcută online pe o foaie și în mod normal erau discuții că pentru unele pașapoarte trebuie mers la ambasadă, dacă altcineva n-a mai fost. Dar au dat niște telefoane, au fost foarte drăguți ca de obicei și taxa de intrare, în afară de taxa de viză, au fost 6 bucăți de ibuprofen. Da, deci în momentul în care ei văd că Alexandra este farmacist, nu contează. Când văd că Alexandra e dentist, toți încep să-și arate dinții, ce-mi dai pentru asta, ce-mi dai pentru asta și ca totul să fie bine, se parafrazează cu câteva bucăți de ibuprofen, dar ne-am învățat minte și avem foarfecă și le dăm câte 4-6 bucăți, am dat 6. Deci că vamă.
Vama a durat vreo 3 km și au fost 3 controle de poliție, 2 de jandarmerie și 2 de control vamal. Nu înțeleg ce a fost de fapt. Și din nou pașapoarte și scaner. Și din nou, ce cauți? Și la ultimul, șeful poliției zice: ce cauți în Guinea? Bla bla bla, că unde dormi? Prin hoteluri sau în mașină? Cum să dormi în mașină? Nu-i voie, responsabilitatea statului, nu trebuie să intri. Zic: nu mă, dorm în hoteluri, lasă-mă, zic, în caz de nevoie dorm în camping. E interzis să dormi în camping. Zicea că nu înțeleg franceză. Duceți-l pe unul care vorbește engleză, traduce în engleză. Da, dar până la urmă foarte amabil și au zâmbit și ideea e că în Africa trebuie să vin armat cu timp. Deci, cu timp. Cât am făcut? 2 ore jumate până am trecut vama. 3 ore, da. Numai pe vama de Guinea. Aia de Senegal am trecut-o ieri. Sunt 3 țări cu numele Guinea în Africa. Noi ne aflăm în cea mai mare, Guinea Conakry, vorbitoare de limbă franceză. Lângă, în dreapta noastră, pe malul oceanului, se află mai mica Guinea-Bissau, vorbitoare de portugheză. Și cel mai greu de vizitat este Guinea Ecuatorială, vorbitoare de limbă spaniolă, una din cele 2 țări alături de, teoretic, Sahara Occidentală, vorbitoare de spaniolă. Guinea Ecuatorială se dă greu viza, îți trebuie permis ca să mergi oriunde, declarat la poliție și așa mai departe. Mai greu de vizitat, pe cont propriu, aproape imposibil. Salam alaikum, bonjour. C'est combien? Una dintre cele mai ciudate țări ale Africii de Vest este fără îndoială Republica Guinea sau Guinea Conakry, cum este numită, ca să nu fie încurcată cu Guinea-Bissau sau cu Guinea Ecuatorială. Guinea și-a obținut independența de Franța în anul 1958, dar imediat a încăput pe mâinile dictatorului Sékou Touré, care a condus cu mână de fier țara, îndepărtând-o de restul țărilor din lume și făcând din Guinea o țară foarte închisă și cu multe secrete. Abia după moartea acestuia, în anul 1984, Guinea a intrat în rândul țărilor în care puteai veni ca turist, dar abia după 1990, turismul a cunoscut o oarecare, să spunem, amploare. O oarecare pentru că și astăzi infrastructura turistică este dezastruoasă, drumurile sunt cum sunt, dar asta face doar ca Guinea să fie o țară perfectă pentru aventurieri, precum noi. Guinea are o populație de 10 milioane de locuitori, dintre care 2 milioane locuiesc în capitala Conakry. Este una dintre cele mai sărace țări din Africa de Vest, în ciuda faptului că este locul 3 în lume la rezerve de bauxită. În afară de asta, are un mare potențial agricol și importante resurse piscicole. Guinea are o populație preponderent musulmană, creștinii fiind minoritari. Dar regulile islamice nu sunt aici atât de stricte. Din punct de vedere geografic, Guinea îți oferă tot ce-ți poți dori, de la mare, la munte, la plajă și în nord o regiune subsahariană. Interesant este faptul că toate fluviile importante ale Africii de Vest izvorăsc aici. Niger, Senegal și Gambia. Am găsit ceva SIM card de net cu 15 giga, 22 de euro. Iar am scos la bancomat bani, 1 milion de bancnote. Benzina e foarte scumpă, 1,40 euro litru de motorină. E o vreme ca de sezon ploios. Hai că plouă foarte tare. Și aici drumul e înșelător. Pare un asfalt foarte bun și dintr-o dată un crater așa de intră jumătate de mașină. Scrie și pe iOverland, trebuie să ai mare grijă. Mergi și o groapă din aia care, dacă nu ești atent, decolezi din ea când ieși. Ca să vedeți cât de rău e drumul aici. Poți așa cu o roată pe aici sau pe acolo, aia aici, așa, cu roata aia sus și cu asta altă prin apă. Cu roata stânga prin apă și cu aia rămâi pe sus între ele 2 gropi, așa. Asta e drum național. Cel mai important drum care urcă spre granița cu Senegal. Bun, perfect. Aplicația asta iOverland e genială. Deci la kilometru X te va opri jandarmeria, vezi că mai și pe gare așa, triunghi reflectorizant, extintor, să nu conduci în șlapșa. Mă oprește, se uită la noi, triunghi reflectorizant și extintor. Când scot 2 extintoare și 4 triunghiuri reflectorizante, că mi-a mai dat și socrul mea cadou, 2 mersi Doru, zicea la bine, la revedere.
Voiam să vă povestesc de ploaia asta. Ne-am speriat când am văzut că e sezon ploios în care venim. Așa s-a întâmplat. Dar să știți că nu e atât de enervantă. Deci ea e o ploaie caldă. Te și răcorește, te dai un pic de șampon, te și spală. E ok, nu e enervantă deloc. Problema e că înmoaie foarte rău drumurile unde nu e asfalt. Și face niște noroaie, aia e singura problemă. În rest, plouă. Dar surprinzător cât de mult asfalt. Deci nu așteptam să fie asfalt până aici. Oricum plouă mult, în sensul că nu plouă zile în șir. Plouă o oră, două, apoi vine soare, e un peisaj foarte fain cu nord și soare, apoi iară plouă, poate în aceea zi, poate următoarea zi. Deci nu e deranjant din punctul acesta de vedere. Toată natura e verde pentru că e sezonul ploios. Uitați-vă și voi ce mari sunt mizerile astea de nivelări peste care trebuie să treci. Uite. Deci stai efectiv pe loc și tot îți tremură toată chestia asta. Sunt nebuni, după ce că zgropi pe drum, care te încetinezi de numai, mai și pun, și unde și pe drumurile neasfaltate pun marcaj rezonator. Ia că acum am dormit noi pe aici pe undeva. Faci planul că hai, mergem repede, mai avem asfalt nu știu cât, după aceea un drum off-road până la cascadele unde vrem să dormim la noapte și dintr-o dată, surpriza pe care ți-o face Google Maps-ul, nu mai e asfalt. Îi întrebăm pe oamenii ăștia, pai 35 de kilometri așa cu pământ roșu, zice, dar după aia e asfalt. Stai seama că 35 de kilometri ăsta e o oră. Da, dar știi ce e frustrant? Că a fost asfaltul bun și n-ai putut să mergi, că ba erau denivelări pe drum, ba erau super multe vaci. Dar vaci, deci multe. Atâtea n-am văzut în nicio țară. Dai bice cu a doua, nu te opri, dai! Bravo! Bravo, hai de capul meu! Ăsta a fost mai ghinionist ca noi, au rămas aici. Hei, stai, așteaptă-mă și pe mine! Așteaptă-mă și pe mine! Noroc că m-am oprit la un nene care era pe avarie, că îi se stricase mașina, mă întreabă, ai nevoie de ajutor? Nu, mă descurc, mersi. Și ne-a claxonat acum să nu o luăm prin stânga, ci să o luăm prin nenea cu duba și să o luăm prin dreapta, prin apă. Eu am săpărut, măi, zic, în apă nu te bagi pe teren noroios, nu știi cât de adânc e apa, ori te bagi cu picioarele să verifici dacă e noroi pe fundul apei și apoi până la farul, nu mai ieși de acolo, trebuie să vină să te tragă, n-am troliu, n-am nimic. Deci nu te bagi, mai bine te bagi unde vezi că e uscat, chiar dacă e mai denivelat un pic, mai atingi mai una alta. Dar, bonjour, dar foarte simpatic, toți se salutăm. Hai să vezi, de plouat plouă, nu mai trebuie să consumăm apă la duș. Tragem acolo, deschidem cortul, ieșim în ploaie, ne dăm cu dușbad, ne ștergem puțin sau de la caz la caz ne uscăm cu ventilatorul, somnic. Foarte multe mașini oprite aici. Steaua pietre la rost, deci clar nu stă acum. Ok, dar sunt prea multe, sper să nu fie o trecere dificilă sau ceva. Camioanele de obicei pot să treacă prin noroi adânc. Oricum, dragă, tu mergi foarte bine. Come la chemin? Poate je passer? Non. Ouais. Ici on passe de. Je vais voir, je vais voir. Zic, pot să trec pe aici. Bonjour! Nu? Par ici? Ce urmează să se întâmple depășește orice imaginație. Pur și simplu puteam trece ușor, dar nu știu ce m-a determinat să o iau către dreapta. Mi s-a părut că ating cu rulota un pom prea jos, deși nu era așa.
Deci nu se vede cum plouă, dar e groasnic. Adi, măcar camera e rezistentă la apă. Adi, o vrut să te spele în băle. Pentru că toate fazele super faine nu se pot filma, povestește-ne ce s-a întâmplat. Băi, deci mi-a fost jenă că au zis la început nu filma. Băi, deci au zis băieții, ce să mai stăm să se gata ploaia asta dragă cu tirul afară, zice, hai, că ne suim, s-au urcat pe capotă, au făcut balans, au fost nu știu câți pe mașină, nu? Ale, cum a fost? Efectiv, mașina, nu știu, așa sărea de pe o parte pe alta, deci făcea un balans. Gândiți-vă că erau undeva la 30 de oameni, mă rog, mai copii, mai adulți, care săreau pe mașină, când într-o parte, când în alta. Tu știi că la un moment dat a fost, în loc să fie așa mașina, a fost așa. Deci efectiv așa ridicată. Da, nu te mira că bată de pe apă. La cum ori, ce-au făcut cu ea, și-ori dat, și-ori trăsnit. De-aia arată mașinile așa în Africa. Noi voiam să venim cu un Duster pe aici, asta, hai să mă... Hai de bine. Băi, deci mașina asta e mega rezistentă. Băi, ce bine că am luat Toyota. Da, Și cu pietrele astea. Tu știi cum o s-o împins în rulotă? Bogdan, ai făcut treabă bună. Ceva vibrează foarte rău. Nu știm ce. S-a rupt ceva oare? La caroserie pare totul ok. Până acum, mamma mia. Ai de capul meu cât noroi. Ia ca așa, 35 de kilometri, nu știu cât am făcut. Vreo 15. De capul, deci că numai până în vârf și după aia asfalt. Drumul nu e rău. Drumul e catastrofal. Cum o fi drumurile care sunt cu adevărat rele în țara asta, mă întreb dacă este drum național. Hai de vină, deci nu se poate povesti ce e pe aici. Totul bate deja, totul vibrează, dar în schimb peisajul e foarte tare. Fiți atenți ce faină chestia aia. Aici vine un râu, aici un fel de canion, observi? La stadiul 2, ha? Să mergem noaptea pe ai de viața mea. Spre Senegal. Suntem în Labe și venim pe coasta de Fildeș. Aici e capitala, pe malul oceanului, foarte ciudată țara. Aici e Sierra Leone și Liberia, pe care le evităm. Că așa e modelul. Aici ar fi capitala Conakry, dar nu mai ajungem. Deci noi traversăm așa toată țara. Și aici sunt și cascadele unde mergem acum. Avem o mică problemă. Ieri cu ploaia aia s-au dat foarte rău banii din buzunarul meu. Foarte rău, trebuie să-i uscăm cumva. Și nu-s de plastic în Mauritania, este hârtie. Avem o mare problemă, bârâie foarte rău toba. Practic câteva minute de distracție în noroi. Ne-au costat destul de scump, bârâie foarte rău. Nu e spartă, dar ceva vibrează. Trebuie să văd despre ce este vorba. Poate pot să remediez eu. Oricum la Adi totul se rezolvă cu un ciocan și cu un scoț, nu?
Da, s-a lăsat, cred că tot șasiul peste tobă un pic, dă să-ți arăt. Deci, pentru cei care sunteți mecanici, vezi, vibrează bena, s-a lăsat prea jos. Când trag grea pe toba asta. Acum eu, dacă trag un pic toba în jos, teoretică, practic, nu prea merge. Pentru că n-am ajuns ieri, vom acționa după principiul ce poți face ieri, lasă pe astăzi. Și o să mergem la cascadele din regiunea Futajalon, practic, unul dintre cele mai interesante obiective din Guinea. E o țară montană, altitudini peste 1000 de metri, aici e foarte răcoare, azi noaptea a fost plăcut, fără climă, fără nimic, n-au fost țânțari, nu mai plecăm de aici. Și e momentul să reorganizăm puțin mașina, pentru că în off-road totul zboară și o să repar și Kinga aceea care e prinsă mașina. Aici a avut loc un mic accident, levănțica, lavanda, toată s-a împrășteat, a plouat, s-a udat chestia asta. Deci în timpul mersului, când plouă foarte tare, intră apă pe undeva. Nu știu dacă voi pe vremuri când mergeați pe munte sau dacă acum când se merge pe munte se mai practică uscatul bocancilor uz pe rucsac în timp ce mergi. Dar vreau să aplic metoda asta aici cu sandalele, oare pot să le... Nu, adică mașina pe la viteză o să... Dar le leg. O să rămâi fără. Ce am uitat să vă spun e că s-a stricat și camera de mers înapoi. Am fost în noroi până la... Și, nu știu, s-au rupt firele pe undeva, trebuie să văd ce se întâmplă. Ideea e că se aprinde lampa, dar nu mai are semnal camera. Incredibil! Aici are ce că e asfalt și am făcut o oră pe 20 și ceva de kilometri. Întâia, a doua, un pic a treia groapă, pac, iar întâia, a doua, ambreiajul deja e varză. Partea tare îi că încă n-am ajuns la drumul neasfaltat, deci drumul rău către cascade, vreo 15 km. Suntem încă pe drumul național. Da, aici merg efectiv cu întâia, deci la pas, merg mai repede decât mașina. 14 km până la un loc de unde mai ai 40 de minute de făcut o excursie pe jos, un hiking, că de acolo e foarte rău cu mașina. E foarte rău pentru că avem coșmelia asta foarte grea în spate. Dacă nu, ar fi o glumă pentru Toyota. Nici nu pot dezumfla roțile, pentru că risc să le tai, sunt multe pietre ascuțite. Da. Da, o să dezumflu puțin roțile pentru că scutură mult prea tare și bate rulota de numai pe mașină și nu e o treabă. Deci... Da, asta e sportul de zi cu zi. Mi l-am umflat ăla la ultima vulcanizare mult prea tare, era 3 și lui arăta acolo 3 și mi-a băgat 3,3, de-aia scutura în halul ăsta, poate avem noroc. Deci e oricum mult mai bine, cu roțile dezumflate puțin. Totuși să evităm stâncile tăioase acum. Zău că parcă suntem în România, prin munți, așa, numai că e pământul ăsta roșu care la noi ar fi noroi deja. Da. Și aici va fi noroi când plouă puțin mai târziu. În sfârșit, primul indicator către cascade. Trebuie să vii pe aici, așa, un pic încolo. Bun, acum acolo pe piatră, perfect. Ok. Perfect. Și acum, bun, încet, te duci, să nu alune, te duci așa frumos, hai. De tare. De mine. Liniștită, liniștită, hai!
Perfect. Poți așa. Invers cu roata. Bun, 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 bun. Fără frică. Perfect. Aici te oprești după aia. Să mă duc să văd. Întoarce volanul. Nu că zbori în jos, întoarce volanul încoace. Așa, așa, așa. Hai. Către mine, hai, hai, hai. Bun, hai. Hai, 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 că merge, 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 merge. E bun, e bun, e bun. E bun că urcă spatele imediat. Și nu rămâi. Bun, perfect, super. Bun, și aici dacă poți cumva pe piatra asta să vii cu roata. Hai mai către mine. Poți și pe acolo, poți și pe acolo, hai. Ai avut un noroc fantastic că ne-a spart roata mai înainte când o tăiat, au atins piatra tăioasă, margine. Știam că dacă vii pe aici există o taxă pe care o percepi sătenii, undeva între 4 și 10 euro, cum negociezi. Și a venit unul într-adevăr după noi, a alergat, a bătut în geam că să plătești taxă, că nu știu ce, că zic plătesc în sat. Păi nu, că eu sunt din sat. Păi zic și cum dovedesc? Păi că îți dau numărul meu de telefon. Nu, zic că nu știu ce, nu știu cum. Până la urmă zic hai, îți dau o hârtie și un creion, îmi scrii numele tău, numărul de telefon, tot ce trebuie, ale la filmat. So, we pay Je paie 5.000. 5.000 for what's your name? Non, c'est pas ça. Huh? Asta? C'est pas ça. Mă crede ștansa. Stai, uite ce vine o motocicletă, vine șeful satului. A venit asta, zic bună ziua, asta șeful satului, da. C'est bon. So, 2, 3, 4, 5, 6, okay, we pay. Mersi. Ok. Merci. Numéro, c'est... Da, i-am plătit 10 euro, la revedere, ceau, ceau, strângeri de mâini. Și într-adevăr am mai mers un pic, vine o motocicletă din față. Stai, stai, stai! Zic, am plătit deja la șeful satului taxa. Ah, zice, bine, la revedere. Hai pe la iarbă pe aici. Je garai la voiture là et vous retournerons et nous va voir. Oui, va voir. On continue. Ultimii 200 de metri sunt tot timpul cei mai grei. Hai va, vezi. Mai sunt 200 de metri. Foarte răi. N-are sens să venim cu mașina. Nu, nu. Mamă, ce se aude torentul ăsta, acum e sezon ploios, acum e un timp perfect de vizitat cascadă. Nu, nici vorbă, nu mă bag cu mașina pe aici, cu Iorița. Nici mor, vai de mine. Aha. Wow, c'est aussi beau. Wow, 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 wow. Descendre, retourner là-bas. Ok. On retourne jusqu'au là-bas. Tu as vu, il n'y a pas de cascade ici. Aici e foarte rău și nu-i cascadă, e numai... E o cascadă, dar e mică.
Ne duce el, ne întoarcem și ne duce pe jos. Să vezi că e 40 de minute dus întors până la cascadele mari. Deci nu, aici oricum nu puteai coborî. Adică dacă coboram nu mai urcam. Până la urmă batem deci palma cu ghidul oficial, care ne ajută și să mai reparăm una alta la mașină. Something I can never be without, yeah. I'm in your command. Thought I was a man of my own, but it's been 2 years. I'm only a shadow of the good on me now. A breeze in my ear, 'cause you know I cannot say no to you. Feeling like home, but should it be like this? Locked up in your dome. You know I fight for you. What do I? Every time you call my name, what do I? What do I? You're whipping me into madness. I try to lay low, but I can never stay away from you. What do I? What do I? What do I? We can't stop it, so I keep on rolling in silence. Apologizing when you started it, but under the spell, I really wonder how did it come to this? I don't see my friends, then I realize that all your friends is this who I am? Running around in circles, feeling so sweet, but should it be like this? I love you, Cascada Cambadaga nu este cea mai mare, dar este probabil cea mai spectaculoasă din Guinea. De fapt, sunt două cascade de 40 și respectiv 40 de metri înălțime și în mijlocul sezonului ploios, asta înseamnă de prin aprilie până în octombrie, sunt de-a dreptul impresionante și merită să o rupeți în două pe Miorița pentru a ajunge aici. Pas bon de manger pour manger. Pour commencer, pour manger quoi. Oui. Ça reste quelques jours de mois. Mais ça peut boiler. Boiler. Ça te montrer de bien. Ok. Oui. C'est pas fait. Voilà, ça manque quelques mois. C'est ça. Ah, m'excuse. Et ça, Oui. c'est pas manger? On mange, oui. Mais ça reste un peu, on peut faire bon mangement d'abord. Ça reste quelques Încă mois. nu-s gata, cred că. Oui. Et maintenant je meurs. Oui? Ce gust au? Nu încă. Dar probabil după cum miroase ca și condimentul acela din mâncările africane. Cum le zice? Cardamon. Cardamon, da. Mi-a scurtat mult excursia pe jos, băiatul. Da.
și dai cu a doua. Dai cu șfung cu a doua și te duci. Hai, cu tupeu. A întâia, a doua, cu low și ai urcat-o. Pe aici, dar na. Dai cu a doua. Și du-te. Prea grea pentru off-road. Da, e bine, e perfect. Încet, să ne atingi perfect, încet. Să nu faci balans, încet, dă-i, wow. E perfect. Da, ține-o, așa. Trage încoace de volan un pic. Așa, dă-i acum. Nu mai pot. Hai. Cum o simți aici, cu roata cât mai lângă asta și pe pietrele alea dacă poți. Du-te, perfect, bun. Perfect, bun. Parcă ar avea numai tracțiune față, rotește, împinge numai față, ce se întâmplă. Am promis că nu mai facem off-road decât dacă este neapărat nevoie și e în drumul nostru, gen prin Nigeria și cum o fi. Dar cascadele acestea chiar merită și n-aveam cu ce să venim cu altceva, cu niște motociclete, cu localnicii. Și am văzut și Alexandru să conducă off-road. Așa, nevoia te învață. Dacă se face poftă, ce faci? Te pui în mijlocul drumului și iei un porumb, una alta. Super bun. De aștept să-l mănânc. Da, și că aveți porumb, da. Îți spune, îți plătesc, zice, stați că acum vi-l fac. Și l-am ales? Și ți-l faci acolo, cum vrei. Foarte tare aici.